să mănânci. Patrick îi trebuie centuri ca să mănânce. Că altfel el nu poate să mănânce. Patrick? Da, Doamne. Opa. Opa, opa. Măi! A fost prea mult. Lăsați-l în pace și vine. Înțeleg că cum munce Andrei, de-aia face așa. Încet. Se mestece. Dar nu mi-a băgat lingurița în gură după ce asta. Atâta. Că ieri știți ce a făcut Adriana, nu? I-a băgat lingurița în gură și a vomitat. Deci o băgat-o după ce i-a dat de mâncare, i-a băgat-o și el a venit așa pe linguriță și a scos un jet din ăla. Și de la munci, se neacă cu munci și cam văzut eu cum aia face. E bine în gură și până la gură. Dragoste. Ia uite. Dragoste. Am. Da. Mmm. Mmm. Alo.